Hello și bine ați venit la primul episod din Minecraft împreună cu Alex. Să creăm o lume. Cum să numim Alex World. Da, lasă așa. Wells. Bun. Așteptăm până se creează. Hai, te mai creezi azi. Se pare că nu vrea. Trebuie să așteptăm o seară. Acum. Așa, bun. Ne-a spawnat într-o câmpie. Avem și copaci. Ok. Stați puțin. Să dau setări video. Să încet. Ok. Păi, asta este lumea. După cum vedeți. Și eu am să fac niște episoade. Dacă... Nu, lasă. Lăsați-vă, voi spune la sfârșit. Păi, acum am să tăiem niște copaci, am să fac o casă, o mină, o fermă. O să omor monștri, o să fac XP. Și cam atât. Deci, o să minez, o să bat Ender Dragon-ul. De până acolo avem. Uite, perfect, avem niște oi. Numai că nu avem fier, asta e chestia. Auzi, de ce nu fac eu? Așa, așa, așa. Niște bețe. Punem crafting table-ul, facem așa. Ups. Un turnăcop și mai face și o sabie. Ca să omorâm oile. Una, două. Da, suntem pe versiunea 1.8, așa că ne dă carne de oaie. Ok. Am făcut și de asta. Acum mere. Facem aici o gaură în pământ. Ca să mergem să ne luăm niște cabel. Ok. Ne luăm niște cobblestone. Da, nu mai ducem jos, că și așa gaura asta am să o astup, pentru că noi aici ne vom face casa. Bun, ne-am luat. Ok, hai să stupăm, să stupem. Să stupăm gaura. Și acum să ne facem de asta de un topor de piatră. Da, dacă vă întrebați de ce am mai luat în română, mi l-am dat pentru că în engleză îmi face o grămadă de frame-uri, dispar de aici, ups. În engleză îmi face o grămadă de frame-uri, nu mergea deloc bine și de-aia l-am dat. Ok. Da, și aici mere destul de greu, numai că nu mai merg acolo din... Așa mergea, făceam pas. Eu țineam pe W în continuare, mai făceam un pas, țineam pe W, mai făceam un pas. Și de aceea mi l-am dat în română. Sau nu știu dacă era din cauza aia, dar după ce l-am dat am încercat și cred că din cauza aia era, pentru că după aia mi-a mers mult mai bine. Ok. Bun, păi stați puțin, copacul ăsta și ne apucăm de o mică căsuță, bine să nu grafi. Uitați cum arată, deci a căscut tare ciudat. Ne luăm acum crafting table-ul și mere. Mă voi sui pe munte,
văd, poate găsesc și un sătuc ceva. A, da, dacă voi găsi sătuc, sat, adică nu sătuc, sat, să știți că nu voi sta în el, voi lua decât ce este în el. Hai mă să... Așa. Păi, eu aici aș cam vrea să fac. Ba nu, nu aici. E prea mic muntele. Ok, deci se pare că viața nu mi se încarcă. Merem undeva sus pe munte, în mântere, unde... Ups, stați că am uitat de sonor. Voi pune pauză și vedem imediat. Am revenit. Am făcut o mică pauză pentru că trebuia să mă duc până undeva. Deșert. Și sunt fix și lângă o pădure din astea. Mă duc să văd, poate am loc de văprire. Mida, au. Trebuie să mă duc de voi. Mida. Poate vă țurește. Au, au. Trebuie să nu vină seara cumva, că am pus-o atunci. A, da, dacă știe cineva ce e asta, vă rog să-mi spuneți, pentru că chiar habar nu am ce e asta. Cred că e o fântână, eu asta bănuiesc, dar sincer, habar nu am. Dacă e altceva. Eu tot timpul am zis că e o fântână, dar habar nu am ce e ea. Ok, păi mai ne plimbăm pe aici, stați puțin. Ne plimbăm pe aici, dacă nu găsim nimic. Nu, așa, dacă găsim e bine, dacă nu... Ok, chestii din asta n-am mai întâlnit. Acolo sus să fie cu piatră din aia. Cineva mi-a spus că în chestiile astea se poate să fie ceva. Dar nu toate. Că intru pe aici. Au. Mie asta să nu cade un nisip în cap. Ok, se pare că nu e nimic pe aici. În jos. Nu, în sus. În sus, nu. Se pare că nu e nimic, ok. Au. La câta oară mi-am dat, nu mă întrebați că eu chiar habar n-am și eu mai mor. În sfârșit am găsit și eu ceva de mâncare. Mori. What? La... Trebuie să stau țără pe rău. Mori. Așa. Am văzut că și vină pe tot. Vină pe... Uite și... Asta nu înțeleg. Stai mă pe loc. Mori. Și tu. Mâncare am găsit. Vaci bune, pentru că trebuie să le înmulțesc. Am duce și sus. Am făcut deja XP 2. Nice. Ok, aici nu știu cum voi urca, pentru că nu mai am sprint. Și cum nu mai am sprint, nu pot urca. Că-ți trebuie parcurs. Uite că nu mai greu. Păi, cred că aici mă voi stabili. Da, mă pun aici mă stabilesc. Ok. Păi atunci facem uite chestia asta. Mergem să mai luăm niște cabă. Am și 2 seplinguri din alea. Ok, zic că trebuie să mă duc înapoi. Facem aici o mină. Așa. Facem așa dacă nu trebuie să mă duc. Păi... Cam atât a fost și cu episodul acesta. Dacă v-a plăcut, vă rog să dați un like și eu am fost Alex.
Bye bye.